Într-o seară, într-o noapte de Crăciun, în Betlehem din Iudeea, după cum păstorii spun, bunul Iosif și Maria de departe au venit și s-a întâmplat acolo cel mare nemaipomenit. S-a spus Magia a venit atunci când soarele a apus, aur, smirnă și tămâie, pentru punge i-au adus. Seama era sa lumina, început asupra lor, și ținându-se de mână, îngerii cântau în cor. S-au spus acasă sfânt, pace vouă pe pământ, nu uitați să fiți mai buni și să credeți în minuni. S-au spus acasă sfânt, pace vouă pe pământ, nu uitați să fiți mai buni și să credeți în minuni. Ce vă spun acum nu-i o poveste de copii, deci ce-au trecut anus, mai mult de 2 dni, doar așa Crăciunul are pentru toată lumea rost. Să nu fie cald în suflet, spune-ne cum a fost. S-au spus acasă sfânt,